mai mulți, când au erat, mai mulți. Și au început să-i împuște. Am văzut și eu treaba asta. Sau duceau pe și capre. Organizat, împușcă ăștia la Icarisa sau vin oamenii? Nu, Icarisaj nu are treabă cu, n-au pușcă, doamnă. Dar cine? Numai oameni, vânători de ăștia. Păi vânători de unde? Da, vorbește prin filială, primarul sau care dispune. Înțelegeți? Și înconjoară, da, înconjoară și împușcă. Păi înseamnă că așa e înpușca pe aceea, că dacă Cum e... pui înconjoară? Da, bine. Păi dacă ei sunt în groapă acolo, înconjura, veneau o linie. Dar mai sunt acum, nu mai sunt, nu? Acum nu mai nimic aici. Ce-au mai făcut și anul ăsta sau când au făcut-o ultima dată? Nu știu, am auzit acum câțiva ani, când funcționa groapa. Și acum n-au mai împușcat? Acum nu știu nimic. Noi nu găsim. Deci am participat și odată la Icarisaj cu băieții, ei n-aveau dreptul la armă. Da? Aveau niște alea de, puneau de gând, lați. Dar erau, vai de mama lor. Îl prindea și scăpa. Și mai rău îl chinuia, că nu trebuia să pună piciorul pe el să nu scape. Era vai de lor. Și cum îl împușcau, zici, de aproape? Nu, doamne, erau vânători cu o Păi da, și cum îl împușca? Îl prindea și îl împușca de aproape? Dar cum? Nu, în bătaie. Ca la vânătoare. Bătaie, ca la vânătoare, da. Păi pui arma la piept și ei te uiți. Păi nimereau ei așa, ei nimereau? Cum dracu că e coaliția aia să împrăște, te face pulbere. Și cădea imediat, nu? Păi da. Bine, să mai chinuia, depinde cum trăgea fiecare. Care era bun, îl omora pe loc, care nu dădea în cap, depinde. Și cam câți așa omorau? Erau buni vânători? Cred că au fost mulți, că nu știu, au fost sute. Haideți! Și câți vânători? La câți vânători? Nu știu ce să vă spun, 10, 20 câți erau. Nu vă spune că înconjurau groapa. Unii o luau pe partea asta, alții pe partea... În 4 părți îi prindea. Când a fost asta? Acum câțiva ani. Câți ani? Un an, doi. Deci nu pot să știu precis, mă înțelegeți? Dar și acum, să vedeți că noi nu găsim. Deci au terminat și capre, nu știu care au zis pe aici, Doamne ferește, eu râdeam. Au împușcat și caprele? Nu, au mâncat caprele. Deci lăsa capra pe câmp și nu găsea decât oasele, atât. Păi și la adăpostul ăla de vețenie a zis că ați auzit că îi duce acolo. Și acolo ce le face? Acolo nu știu, deci acolo... N-am fost niciodată la Fețel. Noi n-avem oameni acolo. N-aveți? Nu știu, groapa nu e terminată și e TCH-ul și are paza lor. Nu știu dacă e proprie sau contract cu firma de pază. Păi da, dacă ziceți că sunt mulți aici, nu i-a luat să-i ducă la Fețel? Aici numai acolo oamenii au zis, unde vă spus eu, unde depozitează ăștia, unde au niște benzi pentru selecție. Deci după biserică, imediat în stânga. Nu, unde vedeți grămețile le au hala. Nu știu dacă e în paragină, cum naiba e acolo. Deci nu cunosc precis. Am mâncare. Haideți să-i dea încă e una slabă. Are și scabi, săracă. Uite, unde e aia albă? Aia cu începutul ăla. Deci, și ăștia erau foarte periculoși. Că și noi trebuia să ne ducem, groapa era rudimentară, trebuia să te duci acolo, să vezi să reaprindă, dracu, cum ziceau ei, sau să dea foc. Și erau stăpâni acolo. Și când vă vedeau... Păi normal, aduceau fel de fel pâine, ce dracu, aruncau oamenii. Și noaptea... Auziți și îi împușcau și ce făceau? Îi lăsau jos? Sau îi luau? Doamnă, nu știu eu, așa am auzit, așa mi-a spus oameni. Deci nu pot să dau mai multe relații. Nu, să știm dacă ne mai găsim cățeaua sau nu, ce ziceți? Păi depinde când a dispărut. Păi ne-a dispărut prin noiembrie. Și o căutăm peste tot și ne-a zis cineva să venim aici la groapă. Noiembrie de... Unde e aia slavă? Din noiembrie? Ce ziceți? Trebuie să mergeți acolo, în partea aia. Am înțeles că au venit noiembrie, decembrie, de-aia vă zic, dacă am pușcat-o, să știți. Aici e și pancarta aia acolo. Asta nu mai e închisă, nu știu de când. De anul trecut... Ce? Noiembrie târziu. Prin iulie nu știu când au avut termen. Deci nu s-a mai depozitat aici. Și acum a lucrat TCH-ul. După ce a plecat TCH-ul, au închis aici și ăștia au bușit, au furat instalații, tot ce trebuie au văzut. Păi vedeți dacă n-ați avut câini agresivi aici, că nu mai furau ăștia. Păi dacă nu mai avea ce mânca. Nu mai să le fie aduși șeful de mâncare și stăteau aici pe joc.